sunt deja exasperat. Adică am încercat și a treia oară să punesc, dar nu merge nici acum. Trebuie să vezi ce range beat fac. Las totul baltă pe mâine, adică. Dacă nu merge. Las totul baltă pe mâine. Dar aș vrea să filmez și un episod, măcar de 10 minute să mă lase. Episodul ăsta vreau să-mi iasă și să am destul memorie. După cât am șters, am destul memorie, eu zic. Dar nu înțeleg de ce pur și simplu mi se închide. Câteodată. Așa de senin. Că vrea el. Dacă vrea Mobizen. Nu știu, trebuie să am grijă. Și nu joc moduri din astea ca să arăt eu moduri, nu. Joc poate câteodată cu mod, dar nu joc acum. Și nu există niciun hack pentru Minecraft pe care dacă găsiți treaba voastră, nu mă anunțați. Că eu n-am găsit și dacă îmi pierd cumva itemele mele, pierde tot. Asta e. Nu știu unde să fac casă. Pe apă. Ori pe ins. Ori pe ins. Încă apă aș vrea să merg. Încă apă, nu pe apă, da? Sunt și pe ea fără. Nu, dar am rezolvat. Acum am lăsat, fiindcă mi-aduc aminte din grădiniță, un coleg de-al meu a făcut o prostie. Nu știu ce orice copil, dar prostia aia încă o țin în cap și acum. Dacă vreți, nu știu, oricum nu e atât de interesantă. Da, doar dacă o vezi e amuzant, dar dacă îți spun, nu ar fi atât de amuzantă. Dacă ați fi fost acolo. Stai, am făcut? Nu. Da. Să încep să fac casă. Da, nu știu despre ce subiecte să vorbesc. Hai să vorbim despre... Da, parcă mi-aduc aminte că aveam o serie cu Sky of Anime. Cerul animeurilor. Pe atunci... Da, atunci nu aveam idei și am vrut să pun și eu ceva care are legătură cu mine. Adică cu viața mea. Eu chiar îmi plac animeurile, dar acum am început să mă uit aproape deloc. Am luat o să zi acum bucuros că am reușit să ajung chiar atât de departe. Câțiva prieteni de mei s-au lăsat de Naruto și nu înțeleg de ce. Prietenul meu vrea să încep One Piece și i-am zis nu mai încep un alt anime atât de lung cât pus. Ca să-mi zici, vai, de ce nu mai continuă și ceva gen și eu ce să fac altceva?
trebuie să-i fac, să-i zic, bă, mi-a fost lene. Hai bine, nu zic nimic și nu mă apuc de anime-uri lungi, mă apuc de anime-uri scurte. Dar nu știu câteva episoade am promis ca să mă uit, dar n-a să mă uit eu, în general, chiar mult. Să experimentez. Deja se seriază, aoleu, și nici nu am făcut de mine. Fugim de la... Fac o grabă, căcătițe. Mă ascund acolo, nu mă vede nimic. Stai, pe peaceful. A, da, ar trebui să fac pe easy. Să mi se ducă hangul. Îmi place să joc fără hobby, nu, egal. Se pare necesitit, adică Minecraft-ul e un joc de supraviețuire, nu e un joc de stat degeaba. Știi ce am dat? Am dat de o peșteră plină de apă. Bun. Tot ce mi se pare mie ciudat, este chiar ciudat. Adică, mă refer că oameni, nu, adică, nu, lor ce mi se pare mie ciudat, nu li se pare. Ei bine, am întâlnit azi un prieten care zicea că e ciudat să pună gol la mâini. Fără să mă strâmb. Da. Și am mâncat-o fix în fața lui și mă strâmba. Fără să mă strâmb, scuzați-mă. Dar sunt entuziasmat că am început din nou. Din aia emoțiile de început. Din nou. Adică, de fapt ar trebui să mă fiu obișnuit deja. Ar trebui să fac un furnal aici. O să văd dacă afară să cu zi. Nu. Mă pot duce acum repede să fac aici rame. Dar nu o să fac copilă. O să fac de măcar. Să fac rost de... Și deja casa e aproape gata. Dacă vrei să știți ce se aude pe fundal, de fapt, cred că să închei acum episodul și să continui imediat.